Puțini oameni știu, probabil, cred eu, în mintea mea, nu mă pricep foarte bine la gimnastică, tu ești și arbitru internațional. Ți-ai luat, cred că, pe undeva prin 2013. Da. Am dat examen, am luat, urmă, nu știu ce s-a întâmplat, a trebuit să mai... Să mai dai o dată? Să mai dăm încă o dată, la un an și ceva, parcă a fost... Atunci nu m-am pregătit suficient de mult și acum am rămas antrenor național. În țară pot să arbitrez. Acum am fost și în perioada de, în care am activat ca sportiv de performanță și nici nu mi-a permis nici timpul și nici n-am. Dar te gândești, pentru că am o ipostază pentru tine. În viitor, bineînțeles că am o ipostază pentru tine. Un sportiv care execută săritura Drăgulescu. O să fii dur la exigent, treabă. Exigent, absolut, că el o știe cel mai bine, nu? Sau nu știu, cum ai fi în postura asta? Un sportiv vine să avem săritura Drăgulescu, iar Drăgulescu este arbitru. Da. Mă bucur că am inventat acest element, că a intrat în codul de punctaj, că merge mai departe această săritură, acest nume. România, pot să spun că de mulți ani are tradiție în acest sport. Da, și e chiar amânar a fost, nu e și amânar din câte și cunosc. Și amânar, da. Nadia Comăneci, să zic că a fost punctul de pornire. Nu, mă gândeam la săritura, că este și săritura amânar, cum este săritura. Da. Săritura amânar. Și acum, da, cum ai inventat Mariana asta? Ți-ai propus sau pur și simplu voiai să faci chestii mult mai diferite sau ți-ai propus, bă, vreau să fac săritura asta, să rămână a mea sau nu știu cum. Sorin, știi cum e la alpiniști? La alpiniști, în momentul în care ai cucerit un vârf, îi dai numele. Exact. Cum a fost, Marian? Ca să facem o paralelă. Ai cucerit, când tu ai urcat primul, îi dai numele. Numele lui probabil o să rămână în istoria gimnasticii și prin treaba asta. Da, cum a fost chestia asta? Voiai să faci ceva diferit sau ți-a ieșit pur și simplu? Nu știu, nu, că nu. Ideea vine dintr-o e greu să cred. Ideea vine dintr-o nevoie. Dintr-o nevoie de a reuși să stabilizeze aterizarea la una dintre cele două serituri. Că în 98 pici și se face țopăitura aia, adică e greu să amortizarea aia, da? Când cazi. Ok. În 98, la ultimul meu an de juniorat, am cucerit 4 medalii la campionatul european și am zis în 1999, următorul an, în primul an al meu de seniorat, am zis, e bine, mă simt bine atunci când câștig medalii, da, internaționale, zic, acum vin la senior să vezi acum îi rup ăștia, să câștig și aici. Aha. Și a fost un an să-i cetăți rău, nimic n-am n-ai câștigat. Da. Și te-a pus pe gânduri chestia asta? Exact, sau? M-a pus pe gânduri, mai ales că aveam un aparat, bine, aveam mai multe aparate, dar săritura era unul din aparatele mele preferate. Și unde ai fost cel mai bun, practic? Și la sol și la sărituri, în mod egal, sunt de 4 campion mondial la sol, la sărituri, okay. Deci la europeni, fără să realizez. Și dintr-o nevoie. Aveam două dintre cele mai puternice sărituri la momentul respectiv, adică din rândul seniorilor. Eram puternic, numai că una dintre sărituri tot timpul greșeam. Aterizarea. Da, la aterizare. Că era un pic de adrenalină mai mare, energie. Ba săream prea sus, deschideam prea repede, ba rotație prea chestii mare. Chestii tehnice și pe care le greșeai cumva. Da. Atunci m-am gândit, ce să fac, mă și demoraliza, adică de la competiție la competiție greșeam. Moralul la pământ, da, deja mă duceam la concurs, aoleu, iar greșesc. Și așa se întâmpla. Și de asta m-am gândit și mi-a venit într-o zi această idee. Și am care s-a dovedit genială de altfel. Da. Am câștigat foarte multe medalii cu ajutorul uneia dintre cele două sărituri, săritura care îmi poartă numele. Pot să spun că 7 ani de zile am sărit-o singur, deși o vedeau... N-au încercat să o facă și alții. Da, asta vă urma să te întreb, da. E destul de periculoasă. Riscantă. Pentru... Și am simțit-o și am testat-o pe propria piele, pentru că chiar la 2 ani de când am inventat-o, la un concurs de cupă mondială în Germania, în finala respectivă,
am fost un pic rece, n-am apucat să ne încălzim foarte bine, nu mi-a ieșit pasul în alergare așa cum mi-aș fi dorit. Și ceva s-a întâmplat în aer, m-am răzgândit, n-am avut suficientă înălțime. Ai timp în aer să... Da, se întâmplă. Pe bune? Cred că e o eternitate în aer. Incredibil. No, e o eternitate așa, dar se întâmplă într-o secundă. E o secundă, ce? Da. Mult spus o secundă, da. Fracțiune. Nu, și trebuie să reacționez repede. Și am căzut în cap. Chiar pe în timpul concursului. Marian Drăgulescu, executând săritura Drăgulescu, a căzut în cap la 2 ani, da. Ani după ce a inventat. Cred că de-aia nici nu prea am mai încercat-o. Dacă și el o mai comite, da. Încă 5 ideea ani n-a mai încercat-o nimeni. Da, ideea e că am încercat să văd partea plină a paharului, că dacă ar fi fost partea... Și cum a fost următoarea, scuză-mă, săritură de după săritura asta, plonjon în cap direct? Păi da, de asta zic, că poate... Puteai să zici, băi... Cu siguranță, mulți sportivi ar fi... Hai să încerc altceva, nu? Mai simplu. Mai sară această săritură. Exact. Eu am luat-o la modul, băi, nu săritura... Am făcut eu ceva greșit, nu? Sau... Da, nu săritura e problema, cât pasul și ghinion. Cum ai construit-o tu, da. Și m-am lovit de multe ori în gimnastică și am căutat să văd partea, adică... Partea pozitivă, stai să văd, ne scade de element în sine sau e ceva cu el sau am făcut eu ceva greșit înainte de a mă ajuns să... Se pare că e foarte mult mental, așa cum povestești acum, îmi dau seama, în gimnastică. Eu cred că e foarte multă îndrăgire. Exact, să lupți cu tine însuși și cu demonii, păi cum se spune, cu gândurile tale. N-ai cum să vrei să fii cel mai bun și să... nu știu, să nu încerci să rezolvi anumite situații, că obstacole pe parcurs cu toții cu toții avem parte de ele. Acum fiecare cum reușește să le depășească. Obstacole am avut și accidentări și răzgândeli și la noi se mai spune și pitici. Pitici pe creier. Pitici când te răzgândești, când la un dat, nu știu, în gimnastică mai sunt discuții la modul, nu știu, doamne, m-a luat și rugul, trebuia să fac un salt simplu și m-a luat și rugul. Da. Nu știu, dai cap pe spate, te pierzi. Sunt chestii tehnice care se întâmplă.